I'm Stefan from Romania. Sunt aici să încerc și eu crossul Gold Label, care este un cross foarte important. Sunt cei mai buni din lume în acest cross. Vreau să mă confrunt cu sportivii din această țară. Mai vin și din alte țări precum Uganda, Etiopia, Tanzania și alți 10 sportivi din Europa. Și vreau să văd care ar fi diferența între mine și ceilalți atleți de top din Africa și din top din Europa. Mâine o să fie concursul și o să văd cum sunt pregătit și ce ar trebui să fac în pregătirea de viitor. După acest cross, voi continua pregătirea pentru cursele de șosea, pe stradă. Obiectivele primare sunt pe 5 km și pe 10 km. Poate și calificările europenele de semimaraton, care vor fi în iunie la Roma. După acest concurs, practic, voi vedea confruntarea, cum sunt organic pus cum e forma actuală, iar după aceea voi plănui cum să termin acest sezon nou 2024. Practic o să fie încă 2 luni de pregătire, iar apoi concursurile pe șosea cu obiectiv de timpuri de personal best.